Hei, deci, salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod în care o să facem Q&A, în care o să facem primul Q&A, pentru că am zis aici că mă pregătesc de Q&A și mi-ați lăsat întrebări. Nu le-am numărat încă, sincer să fiu, stați așa, am 16 întrebări. Începem. 1. De la Tania Accente. Ai animale de companie? Da, am un câine. 2. Ai bicicletă? Dacă da, arată-o, dar dacă nu, poți doar răspunde. Am bicicletă, dar nu pot să vă arăt, poate cu altă ocazie. Ok. Mai faci survival games? O să fac, dar mai rar, pentru că... Da. Ce film îți place și de ce? Mr. Bean, pentru că este un film foarte, foarte amuzant și la el mă pot uita cu familia întreagă, știți voi. Așa. Dacă ai mai avea o singură șansă să trăiești și ar trebui să alegi o mâncare, ce ai alege dintre pizza, KFC, McDonald's și sarmale? Păi... KFC. Așa. Ce îți place mai mult? Coca-Cola, Fanta, Sprite. Sprite. De la Aidenis Ro, prima întrebare. Dacă ai ajunge pe lună, ce ai zice? Mă piși pe mine. 2. Dacă ai rămâne singur pe lume, ce ai zice? Mă cac pe mine. Nu înțeleg nimic. 3. Ce alegi dintre hamburger și pizza? Hamburger. 4. Care este youtuberul tău preferat? Păi am 2. Care se numesc I Hate Pink. Îl știți, nu? I Hate Pink și Max și altele. Așa. Care este sucul tău preferat? Sucul meu preferat? Păi... Cred că Sprite sau Cola. Da, îmi place mai mult Sprite-ul. Ok, 6. Kendama sau telefon Kendama? Ce părere ai de canalul meu? Păi, canalul tău este super șmecher. Păcat că nu poți să te spre, că nu poți și eu știu motivul. Dar, da. 8. La câți abonați crezi că o să ajungi? La cât se poate? Și ultimele două întrebări de la Axe Gaming. Cât am filmat? What the fuck, 2 minute. Ultimele întrebări de la Axe Gaming, după cum v-am mai zis. Dacă mergi în Paris... Nu, stai. Dacă mergi în Paris, mergi la McDonald's sau la turnul Eiffel? Turnul Eiffel. Așa, ce alegi? Pizza sau McDonald's? McDonald's. Păi da, am răspuns la toate întrebările, după cum v-am mai zis. Și la Q&A puteți să-mi lăsați în fiecare episod câte niște întrebări. What the fuck, cum sună asta? Câte niște... Să-mi lăsați niște întrebări în fiecare episod, pentru că eu o să știu că sunt pentru Q&A, sau dacă nu puteți spune asta nu e pentru Q&A și scrieți. Așa. Păi, până data viitoare, pa!